Sfântului Mai și Sara, ale Sfinților Slăviților și întru toți lăudaților Apostoli, Facerii Sfinți Părinților nostru Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, Sfântul Părlăciune Sfântului Rapid Roman, ale Sfinților Elanjua Masimov, Sfântul Mântuitor și Necare de Iată de Vârgine, ale Sfinților Dreptul Dumnezeu și Părinții Arhiei și Ana și pentru ale Sfântului Sfinților, Sfântului Iată, Sfântului Iată, Sfântului Iată, să fiți atenți la tropar și veți vedea cum este lăudat prin acea cântare, acel tropar, este lăudat în Sfânta Treime. Deci, fiecare zi, fiecare clipă, fiecare ceas este închinată lui Dumnezeu. Totuși, astăzi, ca o subliniere în plus, după duminica aceasta a coborârii Sfântului Duh, Sfinții Părinți au lăsat să serbăm Sfânta Treime într-un mod mai apăsat, mai pregnant. De aceea, dragii mei, eu astăzi o să încerc să vă spun câteva cuvinte despre Sfânta Treime. Pot să spun că este cea mai grea zi sau cea mai grea predică care trebuie să o țin în această zi atunci când îmi propun să vorbesc despre Sfânta Treime. Și cum să nu fie greu, dragii mei? Trebuie în cuvinte omenești să vorbești, să descrii un lucru care este dincolo de timp, dincolo de spațiu, care este, nu, aproape că nici nu poți să spui că este infinit, fiindcă este mai mult decât infinit. Și ca să încerc totuși să vă spun câteva cuvinte, voi pleca de la această imagine. Să spunem că unul din creștinii noștri se întâlnește cu un musulman. Și îl întreabă musulmanul, care este Dumnezeul tău? În ce Dumnezeu crezi? Cum este Dumnezeul tău? Crezi într-un singur Dumnezeu? Sau în mai mulți Dumnezeu? Fiindcă musulmanul zice, eu cred într-un singur Dumnezeu. Și atunci tu, ca și creștin ortodox, trebuie, dragii mei, să mărturisești credința ta. Și trebuie să știi să spui câteva cuvinte simple, limpe și clare despre Dumnezeu cel adevărat. Sigur că
cred că pe mulți poate vă sperie acest dialog. Dar nu vă speriați, dragii mei, fiindcă Sfinții Părinți s-au ocupat de lucrul acesta și ne-au lăsat în câteva cuvinte simple o mărturisire de credință clară, dreaptă, frumoasă, pe care poate și trebuie să o cunoască orice creștin. Este crezul nostru ortodox, mărturisirea noastră de credință. De aceea, dragii mei, oriunde în lume veți merge și veți discuta despre credință, mai ales despre Dumnezeul acel adevărat, să fiți puternici și să spuneți crezul. Acolo un crez se descrie învățătura revelată despre Sfânta Treime, despre Biserică, despre botez, despre viața de dincolo pe care o așteptăm. De aceea, dragii mei, înainte de a merge mai departe, vă spun și o spun foarte apăsat. N-ar trebui să fie niciun creștin ortodox, adevărat, în afară de cei care încă sunt mici și nu au învățat, care să nu știe crezul ortodox. Și fiindcă astăzi suntem mai mulți preoți, îmi permit să le sugerez ca la mărturisit, în grila de mărturisit, să pună și această întrebare. Știi crezul ortodox? Începând de la copii, poate chiar și de la 3 ani, 4, 5 ani, se mobilizeze să învețe crezul. Într-una din scrierile legate de viața monahală mai actuală, spune că un monah stătea la poarta unei mănăstiri ortodoxe din Rusia și oprea pe cei care intrau și întreba, știi crezul ortodox? Nu știu. Pe ce mi-ai venit la mănăstire? Am venit să o vizitez. Dar ești ortodox? Da. Ce ortodox ești dacă nu știi crezul? Nu știi să-ți mărturisești credința? Nu știi câteva lucruri despre Dumnezeu, despre Biserică, botez și mântuire? Este un lucru, dragii mei, fundamental. Crezul nu este o rugăciune. Crezul este o mărturisire de credință. Și încă de la începutul Bisericii, după 50 zile, după ce s-a format Biserica, au început oamenii să vină la credința propovăduită de Sfinții Apostoli. Imediat au început să apară mărturisiri de credință. Și apoi au fost definitivate prin cele două sinoade, sinodul I ecumenic de la Nicea, sinodul al II ecumenic de la 381 de la Constantinopol. Și ne-a rămas nouă de atunci acest crez în Biserica noastră ortodoxă. M-am bucurat foarte mult și iarăși recomand părinților care sunt preoților, atunci când se spune crezul la Sfânta Liturghie, și mi-a plăcut astăzi, se spune de întreaga strană și se spune și de tot poporul care un pic mai jos, lăsându-se condus de strană, spun și mărturisesc și ei crezul. Am auzit că în Rusia diaconul se întoarce cu fața către popor, ridică orarul, acea bandă în mână, și el dictează spunând, cred într-un Dumnezeu, și după el poporul spune crezul. Este o mărturisire a întregului popor, o mărturisire a credinței. În acest crez, dragii mei, se vorbește despre Dumnezeu Tatăl, Făcătorul Cerului și al Pământului, a tuturor văzutelor și nevăzutelor. Ni se vorbește despre Dumnezeu Fiul și de opera de mântuire, întruparea Fiului Dumnezeu, nașterea din veci din Tatăl, întruparea Fiului Dumnezeu sub timp din Mamă, din Maria Fecioară, suferințele, patimile, răstignirea, moartea și învierea și înălțarea la cer. Ni se vorbește despre Duhul Sfânt, Dumnezeu cel adevărat. Ni se vorbește, așa cum am spus mai departe, despre biserică, botez și ce se întâmplă ca așteptând viața cea veșnică. Iubiților credincioși, deci atât că avem la noi tot timpul, la îndemână, chiar dacă nu suntem mari teologi, o mărturisire de credință în care putem vorbi clar, corect despre Dumnezeu nostru, fără a greși. Acum eu astăzi vreau să vă spun mai mult
un pic mai mult despre Sfânta Treime. Dragii mei, ceea ce știm despre Dumnezeu, nu știm de la microscop. Nu știm din laborator. Nu știm, dragii mei, chiar nici din speculațiile filozofilor. Nimeni nu poate să ajungă să-L cunoască pe Dumnezeu. Fiindcă să ajungi să-L cunoști pe Dumnezeu în totalitate înseamnă să-L cuprinzi chiar și cu mintea. Și atunci înseamnă că Dumnezeu este limitat. Pe când Dumnezeu este necuprins. Iar mintea noastră este mică. Și vă aduc aminte o pildă din Pateric, când un părinte se chinuia și se străduia, un părinte mai filozof, să caute, să răspundă la întrebări legate despre Dumnezeu, să înțeleagă mai mult pe Dumnezeu. Și se frământa zi și noapte, se ruga. Și la un moment dat, mergând pe malul unei mări, a văzut un copil care a făcut o gropiță și tot căra din mare în groapa respectivă apă. Și l-a întrebat, dar ce vrei să faci aici? Păi vreau să car marea în groapa care am făcut-o. Acela a fost, dragii mei, a fost o întâmplare care acestuia i-a deschis mintea și a spus, gropița este mintea mea, care e mică. Cum marea care este imensă, cum o vedeau fără margini, să o pui într-o gropiță atât de mică? Deci, așa este și cu Dumnezeu. Nu poți cu mintea noastră limitată, pământească, să cuprinzi Dumnezeirea. În schimb, dragii mei, ceea ce știm despre Dumnezeu, ni s-a revelat de către Dumnezeu. Ce înseamnă revelat? Dumnezeu ni s-a descoperit nou. Deci dacă vă întreabă cineva, de unde știi tu despre Dumnezeu? Nu puteți să-i spune decât Dumnezeu ni s-a descoperit. El ni s-a revelat. E adevărat, dragii mei, că Dumnezeu ne-a dat rațiune, ne-a dat minte. Minte care nu mai are nicio creație din univers. Numai omul are acea putere de a raționa, de a gândi, de a se întreba cine este, cine l-a făcut, de unde vine, unde se duce. Nu se întreabă niciun animal, nicio plantă, nicio vietate, nicio planetă, nu se întreabă acest lucru. Singurul om pe pământ își pune astfel de întrebări. Având acest dar dumnezeiesc, rațiunea, omul, dragii mei, poate să se uite în jur, să studieze natura. Și gândindu-se, studiind natura, începe să raționeze și să-și dea seama cine, cum a apărut aceste mecanisme din natură, din plante, din copaci, din animale, chiar și omul. Toate au o rânduială, toate au o inteligență în ele, nu sunt puse la îndală. Orice organ din om are o rânduială a lui și este bine pusă, care lucrează și ajută întregul organism. La fel și în plan, la un copac, dacă vă uitați, toate sunt puse cu rânduială. Stăteam și mă gândeam, dragii mei, ce lucru extraordinar este acea substanță numită clorofila din frunzele plantelor verzi, care transformă energia de la soare, căldura și lumina o transformă în energie chimică și astfel au loc fenomene ca să hrănească planta și celulele și să poată crește. Toate au, dragii mei, o inteligență lor și toate merg după niște legi foarte bine descrise. E adevărat că un om gândind așa, anticipează, simte că cineva, o ființă inteligentă, mult mai inteligentă, infinită decât a omului, a creat toate acestea. Îl simte, dar mai mult, dragii mei, nu poate. Poate, într-adevăr, uitându-se la om, văzând relațiile frumoase între oameni, să simtă că acea ființă este o ființă care împărtășește dragoste. Da. Și acest lucru este arătat evident de către filozofii antici. Ei trăiau într-o lume păgână. Ei se închinau, dragilor mei, făpturilor. Adică luau o piatră, o defineau și se închinau ei ca zeu. Sau la un moment dat, mai încoace, când s-au rafinat și grecii, au început să apară sculpturi
chipul uman și a dat seama că din toată natura omul totuși este superior și a spus, așa trebuie să fie și zeii. Și de aceea grecii și aproape lor umane au avut zeități cu chipul uman. Din păcate, ele descriau patrul uman. Dar ei au simțit că trebuie să fie Dumnezeu ceva. Omul are ceva din Dumnezeu. Și așa cum am mai spus și altă dată, de aceea veți vedea la mănăstirul în Moldovei, nu știu, Cicevița, Moldovița, pictat în exterior pe filozof Socrate, Platon, Aristotel. Iubiților credincioși, ei au simțit, dar n-au ajuns să cunoască mai mult. Ce este mai mult decât atât, ni s-a descoperit de către Dumnezeu. Ni s-a revelat. Și haideți, dragii mei, împreună, să mergem un pic în Sfântul Vechiul Testament și să vedem cum s-a revelat Dumnezeu în treime. În Sfântul, în Sfânta Scriptură, în Cartea Afacerii, la început, spune că Dumnezeu a creat totul și începe, încep zilele creației. Dar spune cum Dumnezeu. Deocamdată nu se spune nimic că acest Dumnezeu este în trei persoane. Că sunt trei persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. În schimb, la un moment dat, în Cartea Afacerii apare un loc unde spune așa. Haideți să facem, omul după chipul și asemănarea noastră. Deci, de la un început, un Dumnezeu Creator. Și la un moment dat spune să facem, deci să creem pe om după chipul și asemănarea noastră. Iată, dragii mei, vorbește la plural. Și de aici Sfinții Părinți spune, este prima oară când se descoperă în Sfânta Scriptură, în Vechiul Testament, că acest Dumnezeu sunt mai multe persoane. Dar este încă în umbră această descoperire. Mai târziu, de exemplu, când s-a ajuns în Babilon, știți prea bine, și regele babilonienilor împreună cu aceștia au vrut să construiască un turn, spuneau ei să ajungă până la cer, adică vreau să ajungă ei Dumnezeu, ce spune Sfânta Scriptură? Haideți să le amestecăm limbile, căci vor să devină ca noi. Iarăși vorbește la plural. Deci Dumnezeu, dragii mei, în mod umbros, se descoperă încă din Vechiul Testament ca fiind mai mulți ca persoane. Două sau trei. Mai departe, dragii mei, undeva la prorocul Isaia, spune Isaia când primește o descoperire dumnezească. Sfânt, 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 Domnul Sabaot. Deci pomenește de trei Sfânt, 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 Domnul, ca Dumnezeu, Sabaot înseamnă conducătorul oștilor cerești. Conducătorul oștilor cerești a îngerilor este Dumnezeu, Domnul. Dar pomenește Sfânt, Sfânt, Sfânt. Și prin aceste cuvinte Sfinții Părinți spun, iată de atunci, iarăși în modul acesta umbrit, ni s-a descris de atunci despre, ni s-a spus de atunci despre Sfânta Treime. Dragii mei, sunt și alte locuri în Vechiul Testament și cel mai clar, să spunem, din Vechiul Testament a fost atunci când la stejarul mare Avraam a primit trei îngeri. Avraam, dragii mei, era un om care avea familie, erau păstori, și mergeau din loc în loc, dar de un timp stăteau aici la stejarul mamei. Când nu aveau de lucru, Avraam stătea în fața cortului și aștepta, ca un trecător obosit care trecea, să-l ia, să-l spele, așa era obiceiurile, să spela pe picioare, pe tunape, pe mâini și pe față, de a-l pofti în cortul său, de a-i ospăta și a-i da apă. Era o cea mai mare binefacere pentru un om ostenit care trecea în Țara Sfântă, în zona aceasta călduroasă. Dragii mei, iată că într-o zi, trei tineri au apărut la cortul lui Avraam. Iar Avraam, când a văzut, a sărit, s-a dus la ei și fiți atenți cum spune. Ne-a rămas scris în Revelație de la Dumnezeu prin Moise, nou în Cartea Afacerii. Că Avraam s-a plecat în fața lor și a spus, Doamne, vino în cortul meu. Deci Avraam, dragii mei, deși avea în fața lui trei tineri, el s-a adresat ca unia. Doamne, Dumnezeule, vino la mine. A simțit Avraam, a avut descoperire de la Dumnezeu
Harul Divin a lucrat în sufletul lui, că el a spus acest lucru, nu a spus Domnilor, veniți în casa mea, ci Doamne, vină la mine în corpul meu. Mai încolo se adresează la plural. Astfel, dragii mei, în acești trei tineri identici, Sfinții Părinți spun că acolo s-a descoperit în acest chip că Dumnezeu este unul prin ceea ce a spus Avram, Doamne, dar în trei persoane identice, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Acestea sunt, dragii mei, câteva din descoperirile din Vechiul Testament. Dar ele, în general, cel puțin pentru evrei, au rămas neînțelese atunci. Și poate mulți se întreabă de ce? De ce? Evreii, dragii mei, credeau într-un Dumnezeu unic, dar nu distingeau între persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Cu toate că, iată, s-a descoperit, s-a revelat în cărților sfinte și a rămas scris aceste lucruri. De ce? Evreii era singurul popor din lume care credea într-un Dumnezeu unic. El era scufundat, aș putea spune, înconjurat de o mare de popoare idolatre care credeau mai mult zei. Și mintea lor de atunci n-ar fi putut, în mintea lor n-ar fi putut încăpea și descoperirea aceasta a Dumnezeului Treimii. Și ar fi alunecat în idolatrie. Și de aceea Dumnezeu s-a revelat în mod umbros și a fost mulțumit, să spunem, Dumnezeu, că acest popor crede în Dumnezeu unic. Și mai târziu vom vedea, se va descoperi în mod evident și treină. Dragii mei, cine a descoperit acest lucru? Dacă până acum am văzut prin Avram, prin Isaia, prin Moise care a scris Cartea Facerii și cele cinci primele cinci cărți ale Sfintei Scripturi, iată, de la Dumnezeu s-au descoperit aceste lucruri. De acum, prin venirea lui Dumnezeu pe pământ, a Fiului Dumnezeu, a Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu întrupat, iată, Dumnezeu ne va vorbi direct și ne va descrie despre Sfânta Treime, despre Treimea Dumnezeiască. De aceea, dragii mei, acum, în perioada acestui praznic, a Cincizecimii și a Sfintei Treime, încă se anunță de la începutul săptămânii, de după Sfinții Părinți, dar chiar și la Duminica Sfinților Părinți, dacă ați fost atenți, a Sfinților Părinți la Sfântul Întâi la Nicea, Evanghelie de Evanghelie, încep duminică, luni, marți, până astăzi, sunt scrise, citite Evanghelii în care Mântuitorul nostru Iisus Hristos ne descoperă taina aceasta a Treimii, atât cât avem noi nevoie pentru mântuire. Și aici ne vorbește Mântuitorul, dragii mei, că despre Tatăl, ne vorbește că El este Fiul, ne vorbește că Tatăl este într-o Fiul și Fiul într-o Tatăl. Ne aduce aminte de dialogul acela când Dumnezeu îi vorbește despre Tatăl și Filip întreabă, Doamne, arată-mă pe Tatăl. Și Mântuitorul răspunde, Filipe, atâta timp ai fost cu mine și au noi cunoscut că Tatăl într-o mine și eu într-o Tatăl. Ne vorbește Mântuitorul în aceste Evanghelie, dragii mei, despre trimiterea Mânghietorului, care să învețe pe oameni și să propovădească despre Mântuitorul Iisus Hristos. Deci trimiterea lui Dumnezeu Împăratul, Dumnezeu Duhului Sfânt peste oameni, ceea ce s-a întâmplat la Cincizecimii. Toate aceste lucruri, păcat că dumneavoastră, nemergând, n-aveți cum să mergeți, fiindcă numai în mănăstire cu program complet, care fac liturghie zi de zi, trec prin aceste Evanghelii, dar vi le spun că ele sunt toată săptămâna, dragii mei, este, aș putea spune, o explozie de Evanghelii în care se arată cum s-a descoperit prin glasul Mântuitorului nostru Iisus Hristos lucrurile din tainele Sfintei Treimii. Și atunci, dragii mei, noi am învățat că Dumnezeul nostru, și țineți minte, este unic în ființă. Dumnezeul nostru este o ființă unică, dar această ființă se regăsește în trei persoane distincte, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Persoane care nu se suprapun. Deci o singură ființă în trei persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Nu încercați să vă imaginați ceva, că nu veți reuși.
Noi gândim, dragii mei, mintea noastră gândește în lucrurile în care trăim, în lucrurile acestea umane în care trăim. Încercăm, poate de multe ori, prin fantezie să ne imaginăm, dar tot cu legături pământești. Nu există să-ți poți imagina acest lucru. Noi, credința noastră, dragii mei, în Dumnezeul cel unic, dar în trei persoane, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, credința noastră în întruparea Mântuitorului, credința noastră în transformarea pâinii și a vinului în trupul și sângele Mântuitorului, ea este revelată de la Dumnezeu, este o taină dumnezeiască, nu cade sub o gândire rațională, și am primit-o pe revelație și o însușim prin credință. Credem că așa este. Ni s-a descoperit de la Dumnezeu și credem că așa este. Credem că Dumnezeu este unic în ființă și în trei persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Persoane egale, nu există unul mai mare ca celălalt. Diferența între Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt este cum se împărtășește de ființa aceasta a Dumnezeirii. De ființa aceasta, de esența Dumnezeirii. Tatăl împărtășește această ființă prin sine. El nu se naște, nu curcede din nimeni. El prin sine are ființa dumnezeiască. Fiul împărtășește ființa dumnezeiască prin naștere din Tatăl din veci. Dragii mei, nu vă gândiți la nașterea umană. Căci veți greși, mulți au gândit așa, rațional, și au ajuns eretici. Tatăl se naște din, Fiul se naște din Tatăl, sau împărtășește ființa Dumnezeirii prin nașterea din Tatăl, continuu. Cu alte cuvinte, Fiul se naște din Tatăl în mod continuu. Nu a fost niciodată un timp când nu a fost născut, ci un timp din care a început nașterea. El din Tatăl așa împărtășește ființa dumnezească și o împărtășește fără limite. Nu, ființa dumnezească este simplă, neîmpărțită. De aceea Tatăl este egal cu Fiul, fiindcă este aceeași ființă, una. Și o împărtășește și Tatăl prin sine și Fiul prin naștere. Și Duhul Sfânt o împărtășește prin purcedere. Ce este purcederea? Nu încercați să înțelegeți că nu există. Ni s-a descoperit. Deci, un alt mod, nu naștere, un alt mod de a împărtăși această ființă dumnezeiască este purcederea din Tatăl. Și așa mi s-a revelat chiar de Dumnezeu, Fiul lui Dumnezeu întrupat. De aceea, dragii mei, este o singură ființă, un singur Dumnezeu, în trei persoane. Această ființă este împărțită în același timp de toate cele trei persoane. De aceea există o singură voință a lui Dumnezeu. De aceea, dragii mei, când spune că s-a lucrat prin Fiul o minune care era firii dumnezeiești, învierea din morți, vindecarea, darea ochilor, orbilor și așa mai departe, și spune, s-a lucrat prin ipostasul Fiului, s-a lucrat prin Fiul, dar părtași au fost împreună și Tatăl și Duhul Sfânt, fiindcă e o singură ființă. De aceea Mântuitorul ne spune în Sfânta Evanghelie la un moment dat, Tatăl meu lucrează și eu lucrez. Și ceea ce am văzut la Tatăl, aceea fac. Aceasta, dragii mei, este centrul credinței noastre în Sfânta Trăime. O singură ființă, un singur Dumnezeu în trei persoane. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt egale, nu este unul mai mare ca altul. Mai mult decât atât, învățătura ortodoxă spune așa, că Tatăl este într-un Fiul, Fiul este într-un Tatăl, ni s-a descoperit. Că Tatăl și Duhul Sfânt este în Fiul. Că Fiul și Duhul Sfânt este în Tatăl. Că Tatăl și, Tatăl și Fiul este în Duhul Sfânt. Acest lucru se numește perihoreză. Întrepătrunderea aceasta care se numește perihoreză. Nu există mai mare sau mai mic. Tatălui se atribuie faptul acesta de creator care a făcut planul de a crea, dar Tatăl, spun Sfinții Părinți, a lucrat prin două mâini. Fiul, Cuvântul Său și Duhul Sfânt. Mântuirea este lucrată pe cele două mâini ale Tatălui, Fiul și Duhul Sfânt. Sfințenia este împărtășită prin cele două mâini ale Tatălui, Fiul și Duhul Sfânt. Și astfel este împreună lucrarea Sfântei Treime.
Aceasta, dragii mei, este în câteva cuvinte învățătura despre Sfânta Treime. E adevărat că putem să aprofundăm aceste lucruri. Eu, în schimb, nu vreau decât să mă opresc aici legat de Sfânta Treime astăzi, deci să vă rămână în minte o singură ființă, un singur Dumnezeu în trei persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Niciuna nu este mai mare ca cealaltă. Având această învățătură, ne punem o întrebare. Oare putem reprezenta pe Sfânta Treime cumva? Într-o imagine? Într-o icoană? Cum am putea o reprezenta? Vedeți că la Sinodul al VII-lea Ecumenic, când a fost iconoclasmul, Sfinții Părinți au vorbit atunci despre reprezentarea lui Dumnezeu în sensul că a fost pictat Fiul lui Dumnezeu, Mântuitorul nostru Iisus Hristos pe icoană. De ce? Fiindcă Dumnezeu s-a întrupat, a luat trup de om și oamenii l-au văzut cu chipul acesta uman. Și de aceea noi putem să-L pictăm pe Mântuitorul Dumnezeu, adevărat și om adevărat. Dar îi pictăm chipul uman cu semne dumnezeiești, care atunci când ne uităm la acel chip, să ne dăm seama că este vorba de Mântuitorul Iisus Hristos. În primul rând, orice chip, dragii mei, care poate seamănă cu Mântuitorul ca și imagine, dacă nu are scris Iisus Hristos, nu este o icoană a Mântuitorului. Și orice icoană, dacă nu are pe ea scris numele Sfântului, a Maicii Domnului pe ea, nu este considerată icoană. Când găsiți o icoană verde, dragii mei, în care numele nu se vede și știți a cui icoană, mergeți la un pictor cineva să vă scrie numele, că atunci o putem considera icoană. Mai mult, de exemplu, la icoana Mântuitorului, aici e aurită, e argintată, dar dacă am vedea o icoană bizantină, veți vedea culorile, ce este veșmântul Mântuitorului, toate ne aduc aminte despre Iisus Hristos, Dumnezeu cel adevărat. Firea dumnezeiască a îmbrăcat firea umană. S-a unit cu firea umană. Totul este reprezentat în pictura bizantină prin culori. Faptul că Iisus Hristos va fi judecător este reprezentat printr-o bandă care ne aducea aminte de judecători din Imperiul Roman. Evanghelia care o ține în mână și scrisul Alfa și Omega ne aduc aminte că a spus: Eu sunt începutul și sfârșitul, eu sunt Alfa și Omega. Aureola cu acele trei litere, O, Omega, N. Eu sunt Cel ce sunt. Știți că Moise la rugul a prins, a întrebat: Doamne, cine ești, Doamne? Spune-mi ceva despre Tine. Și a spus: Eu sunt Cel ce sunt. Dacă vreți, este definiția lui Dumnezeu nedefinit. Eu sunt Cel ce sunt. Nu am cum în cuvinte umane să se exprime dumnezeirea. Eu sunt Cel ce sunt. Și de aceea pe aureolă veți vedea aici argintată, la picturile bizantine, tot timpul la Mântuitorul, O, Omega, N. Eu sunt Cel ce sunt. Așa noi știm că acolo este pictat Iisus Hristos, Dumnezeu adevărat și om adevărat, este pictat chipul uman, dar știm că acest om, firea umană, a fost unită de săvârșit cu firea dumnezeiască de săvârșit. Dar Sfânta Treime, dar Dumnezeu Tatăl, care nimeni nu l-a văzut și nimeni nu poate să-L cunoască decât căruia se va descoperi Tatăl în sufletul său, cum putem să-L pictăm? Dragii mei, aici este o întrebare cu adevărat dificilă și grea. Încă de pe la anii 300 și ceva în biserică, a apărut o pictură cu cei trei îngeri de la Stejarul Magului, care preînchipuie Sfânta Treime. O preînchipuie, dragii mei. În ce sens o preînchipuie? Uitându-ne la această imagine, la această icoană, noi în mintea noastră ne aducem aminte despre Dumnezeu unic, fiindcă Avram s-a închinat ca unul unul, dar în trei persoane identice, de aceea cei trei îngeri sunt identici. Nu poți să spui că unul e mai mare ca altul.
Această reprezentare, dragii mei, a Sfintei Treimi a rămas în tradiția Bisericii Ortodoxe până în ziua de astăzi și este cunoscută ca fiind singura și canonica reprezentare a Sfintei Treimi. Eu, cu binecuvântarea Părintelui Grigore și a Părintelui Ioan, am discutat. Astăzi o să vă vorbesc despre această reprezentare care o vedeți pictată. Eu nu o văd prea bine din cauza publicanului. O vedeți pictată aici sus. Fiindcă această pictură din biserică este o pictură bizantină, canonică și felicitări preotului care a, și oamenilor care au contribuit la acest lucru ca o biserică ortodoxă adevărată să fie pictată și adevărat și canonic. Și o să vă explic de ce. Și am vorbit cu Părintele Grigore și mi-a dat binecuvântarea și m-a bucurat tare mult și Părintele Ioan. Să vă arăt că aici avem două reprezentări a Sfintei Treimi. Una este cea de sus, cei trei îngeri, și alta o vedem aici la iconostas sau acolo unde stă icoana praznicală, cu Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt închid de porumbel. Dragii mei, icoana canonică ortodoxă este doar aceea cu cei trei îngeri pictată. Această icoană nu este o icoană canonică ortodoxă. Ea a apărut în Biserica Ortodoxă acum câteva 300, poate 200 și ceva de ani în biserică. Din câte știu eu, poate nu greșesc. Tare cred că a apărut în perioada când Petru cel Mare în Rusia a deschis, să zicem, porțile Occidentului înspre Rusia și atunci rușii, dragii mei, peste ruși au venit influența artei, să zicem, picturale din Biserica Catolică. Un lucru să fie clar, dragii mei, atât timp cât a fost Imperiul Bizantin care era întins peste tot fostul Imperiu Roman, mai mare sau mai mic, cum s-a întâmplat în istorie, s-a respectat pictura aceasta canonică bizantin-ortodoxă. De aceea când mergeți în Italia, la Ravenna, vedeți acel mozaic bizantin excepțional de frumos și canonic. După care a apărut înnoirea aceasta în apus în Italia. A apărut începutul Renașterii, care și-a pus amprenta și peste pictura din biserici. Și cu timpul, dragii mei, s-a pervertit pictura la catolici. Astfel încât la catolici, picturile care sunt, așa zisele icoane care sunt, ei spun atât că aceasta au un rol estetic, deci de a înfrumuseța un locaj de cult sau a pune pe pereți în casă, au un rol pedagogic, adică de a ne învăța o scenă biblică, de a ne readuce aminte, și atât. Pe când, dragii mei, în Biserica Ortodoxă, icoana, pe lângă rolul estetic, pe lângă rolul pedagogic de a ne aduce aminte niște lucruri din Scriptură, mai are două roluri, de a ne învăța dogma ortodoxă, și de aceea pictura ortodoxă, pictura bizantină, este o pictură dogmatică, adică orice este pictat, orice culoare, orice ține în mână un sfânt, are un înțeles. Mișcarea care sunt în scene, privirea Maicii Domnului, de exemplu, într-o scenă, privirea Mântuitorului într-o icoană. Veți vedea icoana Maicii Domnului pictată în stânga, o cruce în dreapta, sulița și buretele, și Mântuitorul uitându-se spre ele. Și Maica Domnului strângând pe prung la piept, toate au un înțeles. Nu este pictat doar să pictezi, să se vadă atât. Are un înțeles dogmatic, dragii mei. Un înțeles profund. Și al doilea, icoana are un rol de închinare profundă. Fiind înconjurați de icoane, închinându-ne în fața, având în fața icoane, omul intră în legătură cu cel închipuit pe icoană mult mai ușor decât dacă nu ar fi. Și cel de pe icoană, Maica Domnului, Mântuitorul sau Sfinții, prin chipul său împărtășește har celui care se roagă. De aceea, dragii mei, toate icoanele ortodoxe sunt făcătoare de minuni. Fiindcă Mântuitorul, Maica Domnului, Sfinții sunt făcători de minuni. Unele Sfinți se manifestă într-un mod deosebit și le numim
piele făcătoare de lemn, dar toate icoanele sunt făcătoare de lemn. Fiindcă nu lemnul vopseaua face lumina, ci cel întipuit. De acel întipuit este Sfânt, plin de darul Duhului Sfânt. Dragii mei, icoana aceasta este o icoană venită din lumea catolică. În ea este reprezentat, vedeți, Tatăl ca un bătrân, Fiul, așa cum știm, și Duhul Sfânt ca un porumbel. Vă întreb pe dumneavoastră, bine, pleacă de la anumite lucruri din Sfânta Scriptură, acolo spune la un dat într-o prorocie că a fost văzut de un proroc cel vechi de zile ca un bătrân. Dar Învățătorul Ortodox se spune acel chip de om bătrân care a fost arătat, nu era chipul Tatălui, ci a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Era arătat în chip de om, fiindcă se va întrupa, dar era bătrân ca să înțeleagă oameni că El este din veșnicie. Și de aceea veți vedea în pictura bizantină, pictat de multe ori la Sfântul Altar, un chip de bătrân cu semnele Mântuitorului Iisus Hristos și scrie Iisus Hristos sau Emanuel, cel vechi de zile. Și este vorba de Mântuitorul Iisus Hristos. Dumnezeu Tatăl nu s-a arătat niciodată. Dumnezeu Tatăl nu s-a întrupat. Pe Dumnezeu Tatăl nu-L putem imagina într-un chip. În schimb, în icoana bizantină cu cei trei tine este preînchipuită Sfânta Treime. Și uitați-vă, dragii mei, vă arăt și o să vedeți singuri. Când vă uitați la această icoană, cu Dumnezeu Tatăl bătrân, Fiul mai tânăr și Duhul Sfânt ca un porumbel, în mintea noastră de oameni care gândim omenește, vă exprimă aceasta egalitatea persoanelor? Nu e involuntar faptul că Dumnezeu este bătrân și spun Tată, mi se declanșează că Tatăl e mai mare, că a fost un timp când Fiul n-a fost, când a avut de nașterea Fiului din Tatăl. Și atunci, de fapt, îmi declanșează în mintea mea niște lucruri neadevărate despre Sfânta Treime. Așa se întâmplă, dragii mei. Când vă uitați la Duhul Sfânt porumbel, involuntar, zici că, fiind un porumbel, e un pic mai mic decât Tatăl și Fiul, care sunt oameni. Dragii mei, involuntar, se întâmplă lucrul acesta. Doar cei care știu bine și o gândesc bine dogma Sfintei Treime, aceea pot trece peste această barieră umană. De aceea, dragii mei, în Biserica Ortodoxă, această icoană nu este canonică. Și chiar un sinod induse la 1667, cam așa, a spus singura icoană canonică în Biserica Ortodoxă să... Bine, pentru Rusia, că sinodul a fost local, să fie icoana aceasta Sfintei Treime. Și unul din modele este icoana Sfintei Treime pictată de Andrei Rubleu, pe care o văd aici la dumneavoastră pictată. Iată, dragii mei, când vă uitați în schimb această icoană, vedeți cei trei tineri. Îl recunoașteți pe Mântuitorul din cei trei tineri? Îl recunoașteți după aureolă, vedeți? Că aureola pe aureola este acea cruce care se mișcă răstignirea. Și acele trei litere, o medaie. Mai mult decât atât, dragii mei, icoana aceasta este atât de profundă și atât de frumoasă, vedeți cum capetele a doi din îngeri, a Mântuitorului și a celui din stânga mea, dreapta dumneavoastră, sunt plecate către îngerul al treilea. Cel care e plecat, e pictat într-un roșu purpuriu. Ce spune acolo? Că Fiul, plecându-se spre Tatăl, îl roagă pe Tatăl să-L trimită pe Duhul Sfânt. Deci Tatăl este cel din dreapta mea, roșu. Fiul este în mijloc, Sfântul Duh este în stânga. Dacă vă uitați mai atent, aparent cine stă în mijloc, la o masă, pare că e cel mai mare. Totuși, dacă vă uitați cam cum este pictura, cum sunt capetele, ele se înscriu pe un cerc și cercul n-are sfârșit nici început. Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt, Fiul, Duhul Sfânt, Tatăl, Duhul Sfânt, Tatăl și Fiul. Ei una sunt. Se exprimă egalitatea. Când te uiți la această icoană, nu-ți spune că cineva este mai mare ca celălalt. Un lucru, în schimb, izbucnește în această icoană.
dragostea dintre cele trei persoane. Tatăl iubește pe Fiul și pe Duhul Sfânt. Fiul iubește pe Tatăl și pe Duhul Sfânt. Duhul Sfânt iubește pe Tatăl și pe Fiul. Este o iubire a treimică. De unde a izvorât și legea noastră să iubești pe Dumnezeul tău din toată inima ta, din tot cugetul tău, din tot sufletul tău și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și acolo trebuie să ajungem noi în dragostea infinită a lui Dumnezeu pentru veșnicie, care nu are margini. Culorile, dragii mei, cum sunt pictați acolo, exprimă caracteristici ale celor trei persoane din Sfânta Treime. Culoarea roșie de la Tatăl îl arată ca un stăpânitor al cerului, un creator al pământului. Ce e pictat în spatele Tatălui, casa aceea pleacă de la cuvintele din Sfânta Scriptură care spun și în Împărăția Lui Dumnezeu multe lăcașuri sunt. Și prin acea clădire exprimă acest stih din Sfânta Scriptură. În spatele Fiului vedeți un pom, un copac, un lemn. Ce ne aduce nouă aminte de lemn? Căci Mântuitorul va veni pentru mântuirea noastră a oamenilor și va fi răstignit pe lemn. Iată, lemnul simbolizat prin acel copac. În spatele Duhului Sfânt este un munte și ni se aduce aminte de Moise care a lovit muntele cu toiagul și ce a izvorât? Apă. Ce am spus el la Zănești? Apa este un simbol al Duhului Sfânt. Fără apă nu este viață. Duhul cel de viață dătător. Culoarea cu care este pictat Duhul Sfânt este un verzui. Verdele este, culoarea simbolizează viață. De aceea, dragii mei, de exemplu, în Rusia, ieri de cincizecime și continuând până la intrarea în post, toată biserica este îmbrăcată în verde. Preoți în verde se aduc flori și copăcei verzi. Veți vedea lucrul acesta. Să arate puterea Sfântului Duh, cel de viață dătător. Mântuitorul, vedeți banda aceea pe umărul drept, care îl arată că Tatăl i-a dat toată judecata Fiului să o facă. Gestul mâinilor, dragii mei, ce e pictat pe acea masă, acea masă dreptunghiulară, cu ce seamănă că avem noi în biserică? Cu Sfânta Masă. Acea nișă care o vedeți, găurica aia acolo, cu ce seamănă? Cu nișa de la Sfânta Masă unde punem noi candela când sfințim biserica. Ce este pe Sfânta Masă? Este un potir. Ce este un potir? Eu nu văd până acolo, că-s miop, dar ar trebui să fie un cap de vițel. Ce înseamnă cap de vițel? Era jertfa care o aduceau atunci în Vechiul Testament pentru iertarea păcatului și simbolizează Mântuitorul care avea fi adus ca jertfă. Iar potirul acesta simboliza și Sfânta Euharistie, Sfânta Liturghie. Ați înțeles ce înseamnă icoana bizantină? Ce profunzime ascunde în ea? Când ne închinăm, dragii mei, la icoană, nu facem numai un gest mecanic teatral. Ci când ne închinăm la icoană, la chipul la care ne închinăm, mintea noastră trebuie să se ducă la acel chip. Dogma icoane așa ne învață. Că, de fapt, eu mă închin la acea icoană, dar eu intru în conexiune, mă conectez cu cel pe icoană. Când vine la Maica Domnului, ce spune? Fiecare ce rugăciune știe, Maica Domnului, iartă-mă și ajută. Nu spune lemnului, ajută-mă. Preoții au o rugăciune specială, care o zic atunci când se închină și ajută când vine și arterie, o să închină. Sau la fel la Mântuitorul, sau la fiecare icoană se poate spune troparul Sfântului, prin care tu arăți că ești conștient de ce a făcut Mântuitorul, Maica Domnului. Nu am venit, m-am închinat, mă duc repede, am împlinit ritualul și gata. Închinarea, dragii mei, înseamnă trăire, înseamnă înțelegere. Ei, iată de ce v-am vorbit astăzi un pic despre Sfânta Treime și despre reprezentarea Sfintei Treime. Aș încheia, dragii mei, cu rugăminte. Ajutați-l pe Părintele Grigorie și veți face o mare, mare faptă bună să schimbe aceste icoane cu icoana bizantină ca lume. Nu le aruncăm, nu le denigrăm. Cei care au puterea înțeleg sau ar putea să înțeleagă cum a apărut și de ce a apărut. Dar în biserică, măcar,
Și chiar și în casele noastre e bine ca icoana Sfântei Treimi să fie cea care este icoana lăsată în canoanele picturii bizantine. Căci privind-o, închinându-ne, atunci ne aducem aminte de Dumnezeu unic în ființă, dar trei persoane, Tatăl, Fiul și Duhul sunt egale, nu este unul mai mare, nu este unul mai mic, și de dragostea trinitară și de harul răsărit asupra noastră. Nu pot decât să mă rog Bunului Dumnezeu să ne ajute să trecem prin viața aceasta care nu este ușoară, dar harul Dumnezeu depășește toate greutățile și să ne mântuim, fiindcă ne dorim să fim, dragii mei, acolo, acolo cu Dumnezeul nostru, cu Tatăl, cu Fiul, cu Duhul Sfânt, pentru veșnicie, împărtășindu-ne din dragostea infinită a Lui. Nu vrem să ajungem în singurătate, nu vrem să ajungem în iad care înseamnă întuneric, care înseamnă ură, care înseamnă patimă, ci vrem să ajungem în acea lumină lină a Sfintei Slavă, a Tatălui ce vești cu Domnul nostru, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Să trăiască într-un mulți ani. Care, prin darul Dumnezeu, iată așa noi preoții cu episcopii ne întâlnim la anumite hramuri sau acolo unde se aduce slavă lui Dumnezeu, cântarea lui Dumnezeu și ei, la rândul lor, să trăiască într-un mulți ani. Să se bucure de tot ceea ce le dă Dumnezeu, să cânte în continuare și să aducă laudă Dumnezeu cântare frumoasă și ei să trăiască într-un mulți ani. Dragoste pe care ați avut-o față de biserica noastră, prin venirea frăților voastre aici, nu putem să spunem altceva decât Dumnezeu să vă dea toate cele spre trebuință, să vă dea sănătate, mântuire, iertare de păcate, să vă rugați Dumnezeu pentru iertarea păcatelor, să facem milostenie săracilor, să facem faptele cele bune,
ca toți să ne mântuim împreună, să ajungem într-o împărăție a lui Dumnezeu. Cu toții să fiți sănătoși și să trăiți într-o mulți ani. Acum, după terminarea Sfintei Liturghii și după cuvântul Preasfințitului Evlodie, care ne-a întărit în credință, ne-a dat învățătură ca noi toți să ne mântuim și să luăm, să luăm aminte la cuvintele pe care El le-a spus în cuvântul acesta și toți să mergem pe dreapta credință pentru mântuirea noastră. Iată, după slujba arhierească, după Sfânta Liturghie, hrana cea duhovnicească, noi am pregătit și hrana cea trupească aici la, în parohia noastră. Cu toți iubiți credincioși sunteți invitați în prazdicarul de jos, aici care este nou, cântăreții, preoții și episcopul merg în sala de mese sus, iar, cum am spus, în sala de mese jos, în prazdicarul nou și în prazdicarul vechi, este pregătită mâncare pentru părăsirile voastre. Fiecare care aveți dragoste, să vă împărtășiți din această dragoste a mesii, această agapă, care este pregătită pentru părăsirile voastre, în liniște și pe rând fiecare, să mergeți și să vă înfructați din toate aceste daruri pe care Dumnezeu ni le dă nouă. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți, să vă dea Dumnezeu toate cele de folos, mântuirea sufletelor și cu toții să ajungem într-o împărăție a lui Dumnezeu, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, iar Preasfântă Născătoare Dumnezeu să fie rugătoare pentru noi păcătoșii. Amin. Să vreți să vă mulțumesc.